Salut tuturor posesorilor de autoturisme și în special celor care iubesc să-și repare mașinile acasă sau doresc să-și repare mașinile acasă. În tutorialul de astăzi vă voi arăta cum se montează un tub flexibil la țeava de eșapament. Deoarece tubul flexibil trebuiește sudat și de fiecare dată trebuind să demontăm atât galeria cât și catalizatorul, mi-a venit o idee și astăzi am pus-o în aplicare. Deci, prin urmare, o să vă arăt și dumneavoastră. Am cumpărat un gât flexibil, un tub flexibil și două coliere. Prin bunăvoința unor prieteni, la strung am făcut două flanșe care se montează, una pe tubul flexibil, pe galeria de evacuare, și una care am montat-o pe capătul celălalt la catalizator. Acestea, ca să nu le mai sudez, urmând a le îmbina, intrând parte peste parte, montând de jur împrejur pastă rezistentă la temperatură și apoi strângând cu un colier. Nu am mai explicat reparațiile care se fac, pentru că am zis că fiecare o să se priceapă. Tutorialul fiind foarte mic, dar sper să vă fie de folos. Vă mulțumesc și dacă o să mai doriți, o să mai fac și alte tutoriale. La revedere!